Încă o dată bună seara, salutări la toți. Ca și temă pentru seara asta, pentru că deși nu ne-am văzut de mult de când am fost pe baltă, ca și temă pentru seara asta am ales un subiect, zic eu, foarte, foarte interesant. Mai exact, cum să faci un mix de boilers sau în același timp un mix pentru method feeder. Doar că să mai așteptăm puțin să mai apară câteva persoane. Voi, dacă aveți între timp ceva întrebări la care vă pot răspunde cu drag. Da. Din păcate, nu știu unde să văd exact câte persoane suntem în acest moment pe live, nu știu din ce cauză nu mi-apare. Da, o întrebare venită de la Sorin, când mergem la pescuit, 27-28, 27-28 și 29 septembrie, Sorine. Pot să zic că este cam totul rezervat, totul este pregătit, mai puțin Nada, care încă n-am reușit să o pregătesc. Da, la mine nu mi-apare să văd cam câte persoane suntem, nu știu din ce cauză. Acum. Da, acum am reușit să observ și eu chestia asta. Bun, acum 5. Salutare, anfitrion, salut. Da, 5 persoane, 4 persoane, acum 4. Bun, pe parcurs o să ne mai strângem, să sperăm. Da, ziceam ca temă pentru seara asta un subiect foarte interesant, zic eu, pentru că am văzut că lumea este destul de interesată de așa ceva. Mai exact, crearea unui mix de boile sau crearea unui mix pentru method feeder. În același timp, poți să-ți creezi și un mix pentru method feeder. Bun. Așa. Bun. Da, anfitrion, v-aș fi recunoscător tuturor cu o distribuire, să ne adunăm în număr cât mai mare. Ca să luăm conceputul, ziceam că, pentru cei care ați văzut videoclipul, ziceam că un mix de boilers, sau un videoclip, spuneam că un mix de boilers este împărțit, sau el l-am împărțit, l-am structurat în 4 categorii, mai exact liant, proteină, proteine solubile și textură. De ce aceste 4 categorii? Este foarte simplu, pentru că pentru fiecare categorie sau fiecare categorie conține ingrediente sau fiecare categorie în fiecare categorie intră ingredientele aferente acestei categorii. Mai exact, în liant avem ingrediente care au rol de a lega toată compoziția. În proteine avem ingrediente care au rolul de a aduce o valoare proteică mai bună sau un plus de carbohidrat sau, de ce nu, un plus de gust, un plus de alte elemente. După care avem proteine solubile, aici avem ingredientele care au rol de a transmite atracție, de a transmite semnale chimice de hrană către pești. Iar în ultimul bloc avem textura, care practic ajută la eliberarea atractanților, ajută la eliberarea proteinelor solubile din boilers-uri sau din mixul nostru pentru method feeder.
Bun, hai să începem cu primul bloc, cu liantul, despre care ziceam că este cel mai important bloc din alcătuirea unui mix. Practic, fără liant, mixul nostru nu se va lega, atât mixul pentru boilers-uri, cât și mixul pentru method feeder. Aici avem o serie foarte mare de ingrediente, printre care, să zic, cele mai importante ar fi, sau cele mai des folosite ar fi făina de soia, apoi glisul. Cam astea două sunt cele mai importante, iar pe urmă diferite alte făinuri, cum ar fi făinurile de biscuiți, chiar cele oul, PPC, plasma de sânge, sunt foarte, foarte multe ingrediente care intră în această categorie. Da, salutare Claudiu, salutare Marian. Da, ce mai avem, dacă mai putem include, ar fi și chiar făina de grâu, care conține gluten, care este, după părerea mea, cel mai bun și cel mai ieftin liant pe care îl putem folosi, doar că este totodată și cel mai păcătos, dacă pot să spun între ghilimele, pentru că glutenul este într-o cantitate foarte mare, este digerat foarte greu de către pești. Ceea ce un lucru pe care, sincer, sigur, nu ne-l dorim. Bun, o să revin și la întrebările voastre. În scurt timp, de altfel, aștept întrebările voastre aici pe chat, pe live, pentru a dezbate și a detalia cât mai mult acest subiect, crearea unui mix de boilers. Bun, după liant, următorul bloc intră proteina. Aici avem, după cum am mai spus, toate ingredientele care aduc un plus de proteină sau carbohidrați, dacă vreți, mixului nostru. Ca și tipul de proteină, avem proteinele din pește, proteinele din lapte și proteinele vegetale. Proteine din pește avem diferite făinuri de pește, precum, cred că cea mai cunoscută și totodată cea mai calitativă făină de pește este LT94. Și asta datorită faptului că are un procent destul de mare de proteină și pe lângă acest aspect are și un conținut de proteine solubile, conține această făină. Apoi făină de ton, herring, sardine și anșoa, proteină, făină de pește predigerată, extractele toate pe care le vezi, toate în același timp aduc un plus de proteină. Pe lângă proteinele din pește, avem, după cum am zis, și proteinele din lapte. Aici includem cazeina, VPC, lactalbumină, laptele praf, apoi proteinele vegetale, chiar simpla făină de porumb sau făină de alune tigrate, făină de arahide, făină de cânepă. Sunt foarte multe ingrediente care aduc un plus de proteine sau de carbohidrat mixului nostru. Fiecare după conținutul său proteic, bineînțeles. Unul mai mare și altul mai puțin, mai mic. Apoi avem textură. Apoi avem, îmi cer scuze, proteinele solubile. Lăsăm textura la urmă. Apoi avem proteinele solubile. Rolul acestor proteine solubile este de a transmite atracție
de a transmite semnale de hrană chimice către pești. Practic, dacă mixul nostru sau dacă boilersul nostru nu are un element solubil în el, nu avem atracție, peștii nu au cum să detecteze hrana noastră. Din acest motiv intervin ingredientele cu rol solubil în boilersuri pentru a atrage, pentru a transmite semnale chimice de hrană către pești. Aici intervin iarăși diferitele extracte, pelagian, eu știu, squid, ficat, GLM-ul, toate extractele de scoici sau așa mai departe. După care avem făina de pește predigerată, care este un ingredient de nelipsit din orice boilersuri, din orice mix. Apoi proteine solubile din lapte, includem din nou VPC-ul și laptele praf. Iar în ultimul bloc, textura, care practic ajută la eliberarea acestor proteine solubile din boilersuri, care totodată, având un boilers mult mai aerisit, care are o textură mult mai bună, aceste proteine solubile sau schimbul, dacă vreți să mă înțelegeți mult mai bine, schimbul care se face între boilers și apa pătrunde în boilers, iar ingredientele solubile sunt eliminate din boilersuri, transmițând semnale chimice de hrană către pești. Un boilers care are o structură o granulație mult mai bună, mai mare, va transmite mult mai ușor, sau schimbul se va face mult mai ușor decât unul care are în compoziție doar, eu știu, făinuri fine, precum făina albă, să vă dau un exemplu, făina albă de grâu. Putem face un boilers din făina albă de grâu și o să vedem că schimbul dintre apă și boilers o să fie unul foarte, foarte lent. Bun. În mare, cam astea sunt blocurile de construcție pe care eu le-am gândit pentru crearea unui mix. Drept dovadă, când îmi creez un mix nou, îmi structurez mixul în funcție de aceste blocuri și în fiecare bloc includ ingredientele pe care vreau eu să le adaug. Bun. Acum, dacă aveți voi și alte întrebări, anfitrion, la mulți ani, mulțumesc mult! Dacă astăzi este la mulți ani tuturor celor care purtați numele de Marius sau dacă sunteți prezent cu nume de Maria, pentru că astăzi este Sfânta Marie Mică. Acum, dacă aveți voi câteva întrebări, vă pot răspunde cu drag. Dacă nu, putem merge mai departe. Am făcut săptămâna trecută un mix de boilers și am avut ca bază o nadă pe care o folosesc foarte des pe Dunăre. Le-am uscat 10 zile și sunt tari ca piatră, dar în 4 ore sunt complet solubile. Da, ce ai făcut tu atâta timp cât nu le-ai fiert, ai făcut boilers-uri solubile și, bineînțeles, atâta timp cât nu le fiert, sunt cubile solubile și, bineînțeles, poți să le usuci cât vrei tu, cât 2-3 săptămâni, o lună, un an. Ele, odată ce le-ai băgat în apă, ele se dizolvă pentru că nu au nimic în construcția lor care să le țină tare, care să le întărească.
Da, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani și vouă. Gabriel Claudiu Prulea, nu știam cum te numești. Da, Marius mă numesc. Pentru cei care nu știți. Nu influențează cu nimic că sunt foarte tari. Nu influențează cu absolut nimic că sunt foarte tari. Ele la fel își elimină atractanții în apă odată ce se dizolvă. Doar că un boles mai proaspăt, să zic, calitativ este mult mai bun decât unul mai vechi. Dar nu știu cum l-ai făcut, ai putea pune în compoziția lor un sirop de porumb sau un sirop de glucoză și atunci nu o să mai devină tare, așa de tare ca pietrele. Ele se usucă, doar compoziția lor compoziția lor o să-ți permită să fie puțin mai moale, să zic. Acum, nici chiar foarte moi, astfel încât să le poți da cu cobra, de exemplu, dacă vrei să faci lucrul ăsta. Dacă nu, cu spombul se pot da chiar și bile proaspăt rulate. Nu e nicio problemă. Salutare Darius, vă salut pe toți ce nou intrați. Bun. Dacă nu mai aveți întrebări, putem să trecem puțin mai departe. Dacă ați observat, în care bloc am introdus sau mai multe, în fiecare bloc am introdus ingrediente care se regăsesc în diferite blocuri. Spre exemplu, CLO, dacă ați observat, îl regăsiți atât în liant cât și în textură sau la proteine găsiți VPC-ul, găsiți extractele sau un alt exemplu ce pot să vă mai dau, proteinele solubile, făina de pește predigerată, intră și în proteine solubile, intră și la proteine. Și asta pentru că aceste ingrediente au mai multe roluri. Pe lângă liant, ele îți oferă și textură, pe lângă atracție, ele îți oferă și proteină. Bun. Un lucru foarte important când vrei să-ți faci un mix de boilers. Bun, hai să revin la două întrebări. Am vrut să te întreb ce ai alege între culoare sau aromă, atât ziua cât și noaptea, dacă ai pescuit pe plastice sau pop-up. Dacă ai pescuit pe plastice sau pop-up. În primul rând aș alege flotabilitatea monturii, adică ca cârligul să stea foarte bine echilibrat, genul ăsta, și pop-up-ul sau porumb din plastic, pentru că nu folosesc pop-up-ul, porumbul din plastic, să stea ridicat, iar cârligul pe substrat, iar ca și culoare, culoarea mea preferată este galben, mai folosesc portocaliu și câteodată puțin roșu. Nu mizez și nu am mizat niciodată pe aromă. De altfel, babele mele de plastic stau toate într-un borcan care nu conține aromă, nu conține niciun lichid, sunt practic intacte, fără aromă, fără nimic. Mai jonglez câteodată culoarea, deși țin să cred că un rol foarte important nu cred că îl joacă nici culoarea, ci mai degrabă atracția de la momitor sau de pe method feeder. Lichide am folosit sirop de porumb, melasă din 300 de zahăr, CSL, betaine, extract de alune, tigrate, apă, oțet de mere și am dizolvat în betaine. Da, atunci probabil cantitatea a fost mult prea mică de sirop de porumb
sau totuși le-ai uscat mult prea tare. Puteai să nu le lași chiar așa de mult la uscat, dar ele la fel de bine își fac treaba și precum le-ai uscat. Și așa uscate mult mai tare. Bun. Denis Daniel, guten Abend. Ok, să trecem mai departe. Ziceam că da, hai să mai răspundem la întrebarea lui Darius. În funcție de vremea de afară, dacă e înnorat sau soare, dacă în apă adâncă sau în malul opus, în apă mică, cum ai alege culorile. Ți-a zis, eu tot timpul mă duc pe încredere. Cea mai bună montură este montura în care ai încredere, cea mai bună nadă este nada în care ai cea mai mare încredere. Care sunt acestea? Sunt cele care ți-au adus ție rezultate. Pe mine tot timpul o să mă vezi că încep pescuitul cu plastice, pentru că, cum am zis, nu folosesc pop-up-uri, cu un plastic galben. Dacă cu asta nu am rezultate, atunci o să încerc să schimb, să pun o altă culoare în funcție de ceea ce îmi trece mie prin cap. Nu fac chestia asta cu culori vii sau nici nu am culori fosforescente la plastice. Plasticele ce le folosesc, ca să vă zic și asta, sunt doar de la Enterprise, pentru că sunt singurele plastice care mie mi oferă încredere, în care mi-au adus rezultate, să zic așa. Bun. Acum hai, sincer, să trecem puțin mai departe. Da, ziceam că un lucru foarte important când vrei să creezi un mix de boilers este să știi ceea ce vrei să-ți faci, ce mix de boilers vrei să faci sau ce boilers vrei să faci, mai exact, să știi sau să știi acest lucru pentru ca să știi ce ingrediente să introduci în mixul tău de boilers sau unde vrei să ajungi. Pentru asta am creat, dacă ați văzut și în videoclipul postat pe canalul de YouTube, am introdus sau v-am prezentat două ghiduri în funcție de mixul pe care vrei să-l faci. Mai exact, este vorba de un mix pentru atracție și aici mă refer mix pentru partidele scurte, gen 24-48 de ore, cum este și boilersul squid și condimente, a cărui rețetă o găsiți pe canal. Poate că unii dintre voi o știți, ați și făcut-o deja. Iar al doilea tip sau al doilea ghid este pentru un boilers mai calitativ, să zic, un boilers mai de cursă lungă, un boilers mai proteic. Bun. Ca și hai să începem cu ghidul pentru un mix proteic. Aici avem proteină care este până în 50%, adică ingredientele cu valoare proteică ne putem duce cu ele până în 50%. Apoi avem liantul care este 50%. De altfel, ceea ce vă recomand este să folosiți sau să introduceți în mixuri liant cu ingrediente cu proprietăți de liant, de legare a compoziției cam 50%, pentru ca să nu aveți probleme de rulaj, de rularea boilersurilor și
Dacă totul se rulează bine, după primul test, puteți să reduceți această cantitate. Apoi avem proteinele solubile, care sunt în valoare în jur de 10-20%, iar textură un 10%, adică ingrediente care oferă textură boilesului nostru. Da, mai apar mai sunt câteva întrebări, o să revin la ele puțin mai târziu. Apoi avem un ghid pentru un mix de atracție. Poate că aici este toată lumea cel mai interesată. Aici avem proteinele până la 30%, pentru că în partide scurte valoarea proteică a unui boiler, să zic, nu ne interesează chiar așa de mult. După care avem liantul tot 50%, după cum vă spuneam și mai devreme. Apoi proteinele solubile. Aici, dacă la proteinele solubile le aveam 10-20%, aici la un mix de atracție, proteinele solubile cresc la 20-25% și asta pentru că ne dorim o atracție mult mai mare a boilerului nostru care să ne aducă mult mai repede pești. De ce până în 25%? Pentru că cu cât proteinele solubile sunt mai mari, cu atât și coca noastră este mult mai lipicioasă și este mult mai greu de rulat. Prin teste, bineînțeles, putem să creștem această cantitate, 30 sau poate 35, dar este foarte, foarte greu. Apoi avem textură, care o duce până în 20% sau și mai mult, dar astfel doar să avem grijă ca mixul nostru să se ruleze, pentru că și textura poate juca un rol negativ în rularea unui mix. Bun. Acum, hai să mai revenim la întrebările voastre. Dacă mai aveți ceva întrebări legate de mixuri, după care o să trec puțin mai departe. La bole să folosit sau folosești capac de plastic atașat la bila normală cu care pescuezi, gen ai o bilă de 16 și pui un plastic lângă ea. Darius, sincer nu prea, am mai folosit, am mai încercat, dar eu de cele mai multe ori folosesc bila cu care nădesc, bila din găleată, sau dacă mă mai joc cu o bilă critică echilibrată, deci nu sunt fan pop-up, nu sunt fan snowman sau alte chestii. Deci joc cât mai simplu. Ce este drept, în partidele mele încerc pe cât pot să vizez peștii mai mari. Consider că prin prezentarea unui porumb din plastic, cum spui și tu, pentru un capac din plastic deasupra boilesului, montura sau momeala o să fie luată de cele mai multe ori de un pește, mult mai repede de un pește mai mic. Și ăsta este un motiv pentru care nu folosesc astfel de șmecherii, să zic. Dar ce v-aș ruga să veniți cu întrebări legate de tema din seara asta. Anfitrionul mă întreabă, le pot hidrata înainte cu o zi, două, le arunc cu praștea, nu mă încurcă cu absolut nimic, că sunt tari, dar mi-e frică că nu o să le placă peștilor în prima jumătate de oră, până încep să se hidrateze. Dacă o să le poți hidrata, doar că nu adăuga o cantitate foarte mare,
Hidratează-le cu puține lichide hidrolizate, ți-aș recomanda, și să nu adaugi o cantitate foarte mare, pentru că ele o să se dizolve. Sau lași bila goală, chiar dacă nu ai trăsătură. Eu pescuiesc, după cum ți-am zis, doar cu bila goală, Darius. Nu folosesc snowman-ul sau alte capace de pop-up sau plastice. Dacă coca se lipește de masă, am folosit prea multă proteină solubilă, exemplu făina de soia. Dacă coca se lipește de masă, aici problema este de la proteinele solubile sau cantitatea de proteine solubile este mult prea mare sau, după cum spuneam mai sus, ai folosit sirop de porumb, melasă și extract de alune. Astea trei toate trei îți fac coca mult mai lipicioasă. Din ce cauză? Pentru că fiecare dintre ele conține zahăr care îți face coca mult mai lipicioasă. Deci dacă cantitatea de ingrediente solubile este undeva până în 25% și coca ta, sau este maxim 25%, iar coca ta încă în continuu se lipește de masă, atunci problema nu este de la ingredientele solubile, ci este de la laptele de porumb sau siropul de glucoză, melasă sau, după cum ai spus și tu, siropul de alune. Exact. Nu am terminat încă lichidele hidrolizate, am pus 5 litri de EM1 la făcut. Miercuri este gata și o să pun la făcut 3 feluri de lichide. Da, super, mă bucur pentru tine. Chiar vă recomand tuturor să faceți acest lucru, să vă faceți singur lichidele, să treceți pescuitul la un alt nivel, pentru că, sincer, o să vedeți diferențe. Bun, acum că am povestit în mare, să zic așa, despre Acum că am povestit așa în mare despre blocurile de construcție ale unui mix de boile sau unui mix pentru method feeder, despre ceea ce conțin fiecare, care este rolul fiecărui bloc. Acum hai să detaliem cât de mult se poate, dacă vreți, mixul, bineînțeles, pentru că partea lichidă este cu totul alt subiect. Mixul de la rețeta de boiles, care să fie? Belacean sau scuit cu condimente? Hai, aștept răspunsul în comentariile voastre. Da, bineînțeles, haideți să detaliem de la rețeta de boilesuri, squid și cu condimente. Da, squid și condimente pare mai ieftin. Exact. Da, este o rețetă care, sincer, multă lume deja a făcut-o, sau cunosc destul de multe persoane care au făcut-o deja, care dă rezultate, care prinde pește și care nu este un boiles, sau costul lui nu este unul foarte mare. Este un cost bun, foarte bun, zic eu. Darius, care ar merge la Brăteni? Darius, pe Brăteni ziceai că cel mai folosit boiles este tot pe bază de squid, așa că hai să mergem squid cu condimente. Dacă ar merge mai bine belaceanul, asta nu știu, trebuie văzut, făcut o partidă, dar nu, eu în belacean am cea mai mare încredere până acum. Bun.
rețeta, scris și condimente. Ziceam că rolul sau de ce am creat eu această rețetă? Pe lângă belacean, care este un boiles, să zic, de cursă lungă, un boiles proteic, un boiles gândit în capturarea peștilor mai mari. Oarecum aveam nevoie de un boiles care să-mi dea rezultate mult mai bune în partide scurte, în partide de 20-24 de ore, care să mă aducă mult mai multe trăsături. Și belaceanul îți dă rezultate și în partide scurte dacă pescuiești bine cu el, doar că bila în sine se activează undeva la 12 sau 24 de ore chiar. Dar după 24 de ore peștii caută bila, cum să zic, hai să nu zic, să nu folosesc un cuvânt poate exagerat, caută bila foarte bine, hai să nu folosim alte cuvinte. Da, pentru asta am creat această rețetă, am gândit această rețetă. Da, drogați, vreau să zic drogați, dar am vrut să nu fie prea exagerat. Dar sunt ca și drogați. Dacă le pui boilesul în palmă, vin și îl mănânc. Ok. Da, pentru asta aveam nevoie de rețeta scris și condimente. Bun. M-am gândit ce rețetă să fac. O rețetă care să mă aducă peștele mult mai repede, să fie totodată calitativă. Și stând, gândindu-mă, am zis că până la urmă squidul este o bilă care este pescuită foarte mult, care a dat randamente de-a lungul anilor, care dă randament în continuare și de ce să nu merg pe această aromă. Nu pot să zic aromă pentru că nu folosesc aroma de squid în rețetă. Pe această făină, pe această compoziție. Deci ca punct de plecare a fost squidul. Mai exact, făina de squid. Făina de squid care aici intră într-o cantitate de 20%, iar ea intră în proteină, pentru că are o valoare proteică făina de squid are o valoare proteică de 80-90%, mi se pare, dacă nu greșesc. Bun. Ce mai merge în acest bloc, ce ingrediente intră practic, mai intră în acest bloc, poate pare surprinzător, este paprika și chili. Sunt două ingrediente care dau gust mixului. Unul la mână este paprika, combinația de făină de pește și cu paprika este o combinație foarte bună, o combinație care de-a lungul anilor a dat tot timpul rezultate foarte bune. Drept dovadă, am și folosit-o și eu în compoziția mixului. Iar partea de chili, de picant, este o parte pe care mie îmi place foarte mult să o folosesc în boilesuri. De ce? Pentru că oarecum acest chili, acest picant ajută la digerarea boilesurilor de către pești. Cam astea trei categorii, cam astea trei ingrediente le regăsim în partea noastră de proteină, anume făina de squid, care avem 20%, paprika 12% și chili 3%. Într-un total sunt 35%, deci m-am dus cu 5 mai mult. Bun, pe lângă astea, noi mai avem ingrediente cu valoare proteică, doar că astea trei ingrediente nu au nicio altă calitate în boilesuri. Paprika nu ne aduce și chili nu ne aduce o valoare proteică în boilesuri, după cum am zis, ne îmbunătățește gustul boilesului,
dar în același timp ne aduce un plus de carbohidrați, dacă vreți să zic, în boilers. Bun. Ingrediente cu valoare proteică mai mare mai regăsim în mix, doar că o să vorbim despre ele în celelalte blocuri de construcție. Aici ingrediente mai avem și VPC-ul și predigerata pe care le regăsim în mix. Bun, cam asta despre primul bloc de construcție. Deci, 3 ingrediente, făina de squid, paprika și chili. Apoi, trecem la al doilea bloc, mai exact proteinele solubile. Iar proteinele solubile, după cum am zis că este un boiles de atracție, era cumva un boiles care să te aducă rezultate în partide scurte, era cumva obligatoriu pentru ca proteinele solubile să le urc cât pot eu de mult, adică până la un maxim în care pot să rulez compoziția. Drept dovadă, ca și proteine solubile, am introdus făina de pește predigerată, care, după cum am mai spus, este o făină pe care vă recomand în orice mix, chiar și într-un mix Burfood. Drept dovadă, cred că cele mai bune Burfood-uri, chiar și de alună tigrată, dacă vreți să vă spun, conțin o cantitate mică de făină de pește predigerată. Deci făina de pește predigerată, care este undeva 10% sau 100 de grame pe kilogram, deci într-o cantitate destul de mare. Apoi avem o proteină din lapte, proteină solubilă din lapte VPC. De ce VPC? Pentru că îi oferim o mică valoare proteică, totuși un plus de valoare proteică mixului sau boilesului nostru finit, iar pentru ca costul să nu fie unul destul de mare, am introdus VPC-ul doar 5%, pentru ca totuși să-ți facă efectul în bilă, nu l-am băgat un 2% sau 2,5% sau așa mai departe. Și m-am dus mai departe cu laptele praf, Vitamelo sau oricare lapte praf vreți să folosiți, care vine într-un procent de 10%, mai exact 100 de grame pe kilogram. Deci avem 25% proteine solubile în mix, care oferă mixului o atracție foarte, foarte bună. Drept dovadă, și bila este, cum să zic, cu o cantitate foarte mare de ingrediente solubile, chiar și boilesul tău, chiar dacă tu dorești să-l faci de multe ori unul tare, dacă nu adaugi un plus de întăritor, de întăritor, gen albumină de ou sau cum să mai zic, plasma de sânge, bila ta o să fie undeva un semisolubilă și asta se datorează cantității foarte mari de proteine solubile care se regăsește în mixul tău. Bun. Mai departe avem textură. Aici la textură se mai poate juca. Eu nu am dus foarte mult pentru ca să nu întâmpin probleme la rulat cu ea, dar la textură mai putem juca, mai putem interveni. În textură avem CLO-ul, care este într-un procent de 10%.
pentru a putea, pentru ca proteinele noastre solubile să fie mult mai ușor eliberate în masa de apă. Anfitrion nu este obligatoriu CLO. Poți, pentru a oferi textură, sunt diferite ingrediente care îți oferă textură boilesului, începând de la acest CLO până la semințele mici, semințe măcinate, coajă de ou, făină de varec, poți să introduci orice altceva, doar că eu am introdus CLO-ul pentru că CLO-ul nu îți oferă doar rolul de textură în boilesul, el are și rol de liant în boiles. Din cauza asta, mie îmi place foarte mult să folosesc acest CLO pentru că joci în două blocuri, cum să zic cu ele, și liant și textură. Ba mai mult, CLO-ul raportat la... Bine, și prețurile diferă. CLO-ul raportat la semințele măcinate îți oferă și valoarea lui este mult mai bună. Regăsim o cantitate mult mai mare de carbohidrați, chiar și proteine și așa mai departe în CLO față de semințe măcinate, de exemplu, sau semințe întregi. De ce? Tocmai din cauza asta îmi place să folosesc CLO. Iar prețul lui nu este unul destul de mare. Ce îmi place să folosesc, da, și asta este foarte bine de menționat, îmi place să folosesc CLO-ul de la Sluice, pentru că îți oferă o textură, sau este mult mai mare decât alte CLO-uri, cum ar fi de la Sissimur sau altele. Bun, iar ca și parte de liant, avem 3 mari ingrediente principale, să zic așa, pentru că mai sunt și altele, dar să le găsesc și în alte blocuri. Mai exact, făina de soia, grís și A-biscuits, care ne oferă mixului un rulaj foarte bine, adică boilesurile se rulează foarte bine. Chiar nu am avut probleme cu ele la rulat. Am făcut până acum, mi se pare că de 2 sau de 3 ori am rulat mixul. Nu am avut probleme la rulat cu el absolut deloc. Nici alții care au făcut mixul, care au făcut boilesul, nu au întâmpinat astfel de probleme. Și cam astfel am gândit eu am gândit eu mixul pentru un mix de atracție sau un boiles de atracție. Bun. Adică valoarea proteică este una destul de mai scăzută, să zic. Adică regăsim o făină de pește de squid, care este în proporție de 20%. Bine, proteină în boiles ne mai aduce și predigerata și VPC-ul. Apoi, cel mai important aspect într-un boiles de atracție cel mai important aspect al mixului, mă refer, într-un boiles de atracție, pentru că partea lichidă este cu totul alt subiect, după cum am mai zis. Apoi, cel mai important aspect este proteinele solubile, care este bine să le includem într-un număr cât mai mare. Eu am dus până în 25%. Sincer să vă spun, nu știu dacă pot să urci mai mult, pentru că în compoziția părții lichide mai intervine melasa, care și ea face coca puțin mai lipicioasă. De altfel, când faci mixul, amesteci compoziția, coca este lipicioasă, doar că după ce o lași o jumătate de oră aproximativ,
devine nu mai bună de rulat. Bun. Acum, dacă mai aveți voi alte întrebări la care să vă pot răspunde. Dacă nu, o să încercăm, pentru că au fost destul de multe persoane care au vrut, sau destul de multe persoane, mai sunt unele persoane care au vrut să facă din rețeta asta de mix, adică din mixul ăsta de atracție, un mix, cum să zic, un mix proteic, un mix de cursă lungă. Pentru asta trebuie schimbată foarte mult construcția mixului. Așa că dacă mai aveți voi câteva întrebări, dacă nu, putem să trecem mai departe. Da, ca și idee, deși s-ar zice sau unii sunt fani, sau nu știu dacă sunt fani, unii ar merge pentru partide scurte, pe boilers-uri, pe bărfuduri, să zic așa, boilers-uri de alună tigrată. Pentru mine unul, dacă o nadă nu conține făină de pește, ca și cum îmi lipsește ceva, ca și cum nu am ceva la mine, ca și cum aș pescui cu o jumătate de lansetă sau cu un bățul fără mulinetă. Deci nu. Important este ca orice nadă să conțină făină de pește la mine, chiar și un simplu bărfud. Chiar și un boles creat pentru partide scurte. Da, ce să mai zic despre rețeta asta? Din păcate, eu am reușit să pescuiesc doar o singură dată cu ea. Nu am reușit să pescuiesc de mai multe ori până în prezent și asta pentru că am făcut o singură partidă scurtă, în 20 de ore, de când am rulat bila. Dar cu siguranță o să mai urmeze și alte teste. Chiar vreau să o testez și într-o partidă mai lungă, doar că până acum nu se nimerește. Tot cu Belaceanu merg în partide mai lungi. Salut, Ionuț Gabriel. Da, mai avem aici câteva întrebări. TTX în compoziția unui mix putem adăuga? Da, TTX este un liant foarte bun, sincer l-am folosit și eu, doar că nu în construcția unui boles, în construcția unui mix. Sincer, da, cred că l-ai putea adăuga în liant, doar că trebuie să elimini partea cea mai grunșoasă a TTX-ului. Dacă ai găsi un TTX sau l-ai dat printr-o sită, ai putea să-l folosești, doar că nu într-o cantitate foarte, foarte, foarte mare. Și nu știu dacă se pretează să folosești TTX pentru a lega boilesul sau ca pe post de liant, pentru că ca alt scop nu-l văd. Dacă chiar vrei să folosești ceva foarte ieftin, atunci adaugă o făină de grâu, care este la un preț foarte mic. O cantitate de 50 de grame te ajută mult mai mult decât TTX-ul. Cel mai bine zic să lăși TTX-ul pentru un monitor. Melasa are ceva dacă este din 300 de zahăr, doar din 300 găsesc la Kaufland. Da, din sfeclă se găsește destul de greu, nu are absolut nimic. De altfel, melasa am adăugat-o în compoziția mixului, dacă te referi la folosirea ei în compoziția mixului, doar ca pe post de liant. Și de ce melasă și nu alte ingrediente, nu alți îndulcitori? Pentru că datorită prețului, pentru că prețul melasei este mult mai mic decât a taumatimului sau a NHTC și așa mai departe. Bun. Salutare, domnul Lucian. Putem rula un boles doar cu făină de pește predigerată și sluice CLO? Ne întreabă Ionuț Gabriel.
Predigerat, făină de pește și sluice celeu. E foarte greu să faci treaba asta. Din ce cauză? Celeul are rol de liant, dar nu este un liant foarte, foarte bun. Iar făina de pește predigerată și o simplă făină de pește, astea nu te ajută în liant. Drept dovadă, este foarte, foarte greu să faci treaba asta. Nu am încercat niciodată să fac doar cu astea 3 ingrediente să rulez bolesuri, dar eu zic că este foarte dificil. Bun. Acum să trecem mai departe. Hai să vedem cum am putea să schimbăm structura asta a mixului. Dacă băgăm un crumb pentru legare. Păi de ce să bagi un crumb pentru legare? Pentru a lega, Ionuț, ca să legi un boiler, ai nevoie de o cantitate de aproximativ 50% din mix să fie liant. Poate cantitatea asta să fie și mai mică, doar că în același timp trebuie să intervii cu alte ingrediente care au proprietăți de liant foarte, foarte bune, de legare a compoziției foarte, foarte bune, cum ar fi plasma de sânge sau faina de sânge, PPC-ul sau pudra de ou, glutenul, de exemplu, și așa mai departe. Atunci poți să pui cantitatea, să te duci cu procentul de ingrediente care au rol de legătură să fie mai mic. Da, am vorbit pe Facebook zilele astea. Dacă vrei să legi compoziția mult mai bine, atunci adaugă un gluten, ți-am zis, sau o făină de grâu. Sau dacă nu te interesează costul, poți să adaugi cum se zice, o plasmă de sânge sau o pudră de ou care îți leagă compoziția mult mai bine. Plasma de sânge, anfitrion, nu pudra de sânge. Plasma de sânge, da, este tot din sânge creată, doar că calitățile ei sunt mult mai bune decât a făinii de sânge. Care sunt diferențele? Plasma de sânge nu intervine asupra culorii sau asupra gustului unui boles, pe când făina de sânge face lucrul acesta, adică îți schimbă culoarea bolesului din, nu știu, culoarea făinurilor, ți-o face un roșu închis, un roșu brun închis, iar gustul, intervenind totodată și asupra gustului finit al bolesului. Pe când plasma de sânge are aceste calități de a rămâne culoarea bolesului, rezultat din făinurile pe care le folosești. Totodată neintervenind asupra gustului. Cam astea sunt diferențele între pudra de sânge și făina de sânge. Bun. Hai să schimbăm compoziția acestui mix, dacă tot vreți. Dintr-un mix de atracție, să-l facem un mix proteic. Am nevoie de puțină apă. Bun, după cum ziceam, un mix de atracție sau într-un mix de atracție, valoarea
sa proteică nu este, sau nu suntem interesați ca valoarea sa proteică să fie una foarte mare, pentru că să zic, într-o partidă de 12 sau 24 de ore, sau chiar 48 de ore, peștele nu o să ajungă să, cum să vă zic, să își dea seama foarte bine de compoziția bolesului nostru, pentru că timpul este unul foarte scurt și noi suntem interesați ca bila noastră să elimine în apă atractanți. Ăsta este cel mai important aspect la un boles de atracție. Pe când un boles proteic, un boles creat pentru pești, cum îmi place mie să spun, nu pentru pescari, este regăsit, să zic, mai greu de către peștii noștri, doar că odată ce este găsit, este mâncat, digerat, cu greu peștii se mai despart de el, să zic. Sunt ca și drogați, să folosesc cuvântul lui anfitrion. Bun, cam astea sunt premizele după care gândesc eu mixurile sau diferența între mixuri, între un mix de atracție și un mix proteic. Păi ca să schimbăm structura mixului, cu ce putem interveni? Hai să intervenim prima dată, să trecem direct cu subiectul principal. Proteină. Aici ziceam că avem făină de squid. Putem să mai adăugăm o cantitate mult mai mare de făină de pește. Ce făină de pește putem adăuga după care le vreți voi. O să-mi și notez aici puțin pentru ca să nu uit ingredientele pe care le-am scris. Și atunci avem făina de squid, care o putem lăsa chiar la 20% sau putem scădea din ea în funcție de alte făinuri pe care vrem să le introducem. Hai să rămânem cu făina de squid la 20%. După care hai să folosim LT94 pentru că este o făină foarte cunoscută. LT94, putem să ne ducem. Bine, dacă vrem să mai adăugăm încă o făină de pește, atunci putem să ne ducem într-o cantitate de, hai să zic, 10% sau 15%. Iar dacă vrem să rămână doar aceste două făină de pește, putem să mergem într-o cantitate, să zic, de 15% sau 10%, hai să trecem 10% pentru început, după care vedem cum o să fie pe mai târziu. Bun, avem până acum proteine 30%. Ne ducem în continuare cu paprika. Care o să introducem tot în acest bloc, undeva la un 10%. Și în momentul de față avem 40% ingrediente cu rol proteic. Mă rog, paprika nu este neapărat
aduce un plus de proteină, mai mult carbohidrat și gust, după cum am mai spus. Dacă vreți să mergem cu chili, putem să mergem în continuare. Dacă nu vrem să scoatem chili, îl scoatem afară. Datorită faptului că mie îmi place chili, hai să rămână în boilers-uri. Ne ducem cu un 3% chili. Iar pe partea de proteină ne oprim aici. Mai la urmă putem interveni dacă mai putem adăuga ceva sau nu. Acum trecem pe partea de proteine solubile. Aici intervine, după cum am zis, nelipsita făină de pește predigerată, pe care o putem introduce într-un procent de 10%, fără nicio problemă. Și în funcție de cum dorim noi să fie un boles foarte proteic sau mai puțin proteic, calitativ sau mult mai puțin calitativ, putem interveni cu VPC-ul. Eu m-aș duce chiar la un 10%, vă spun sincer. Ceea ce și notez, VPC 10%. Și astfel avem 20% ingrediente cu rol solubil, adică proteine solubile, cu rol de atracție în boilers. Diferența, dacă observați, nu este una foarte mare. Aici avem 20%, în rețeta inițială avem 25%, dar acest 5% poate să facă diferența, adică să-ți aducă mai mulți pești. Bine, nu este nicio problemă, putem să scădem din proteinele solubile sau, de exemplu, putem să trecem 7,5 predigerată și 7,5 VPC. Și atunci avem 150% ingrediente cu rol solubil sau proteine solubile în boilers. Bun. Hai să le lăsăm la 10% amândouă pentru că este mult mai ușor de calculat. Da, Marian, putem băga și făină de porumb fără nicio problemă, dar că într-un boles de calitativă, nu știu dacă și are loc cu făina de porumb. Adică într-un boles de atracție, să zic așa. Eu nu aș introduce. Acum, fiecare, dacă vreți să o introduceți, scoateți paprika și introduceți făină de porumb, 10%. Nicio problemă. Bun. Aici avem 20, 30, 40. Aici la chili o să modific și în loc de 3% o să trec 5% ca să fie mai ușor de calculat. Dacă vreți 3%, puteți să vă calculați și cu 3%, nu este asta o problemă. Deci avem până în prezent la proteine squid 20, LT-ul 10, paprika 10, chili 5. La proteine solubile avem predigerata 10% și VPC-ul 10%. Acum să mergem mai departe. Totodată, ce ar fi aici recomandat, dacă îți crește și calitatea, eu vă dau doar o idee, îți crește și calitatea boilers-ului, îți crește și prețul boilers-ului, dar în același timp și atracția te dă mult mai mare, este să introduceți un extract de squid. Prețul lui este unul destul de mare, pe piață se găsește sub diferite nume, nu știu, Adarom, squid sau tot felul de nume se găsesc. Nu știu, cantitate de 2, 3, 5% cât este recomandat de producător. Ceea ce puteți face
predigerata o scădere la 7,5, VPC-ul la fel, sau 8% predigerată, VPC 8% și 4% extract de squid sau mai mult în funcție de buget, în funcție de recomandările producătorului. Bun, la mine rămâne în momentul de față așa. Ok, mergem mai departe. Ce mai avem? Da, sigur, anfitrion, o să vă spun la sfârșit rețeta exactă scrisă acum pe live. Acum să trecem la textură. Aici la textură o să mergem în continuare pe CLO, tot într-un procent de 10%. Bun. Iar ca și... Bine, se mai poate interveni și cu alte ingrediente pentru a da textură. Un exemplu ar fi făina de varec într-un procent de 5% sau 10%. Dar la 10% deja mixul o să se ruleze destul de greu. Eu las tot așa. Da, dar ai uitat de belacean. Nu e la ingrediente proteice și solubilitate. Păi tocmai rețeta nu este belacean, rețeta este squid și belaceanul cu squidul ăsta nu știu dacă se potrivesc foarte bine. Dacă vrei să introduci belacean, pudră de belacean, poți să o faci fără nicio problemă, Marian. Poți să scazi din predigerată și din VPC și să introduci belacean. Eu m-aș duce aici pe ingrediente solubile undeva la 20%, nu m-aș duce mai mult, între un 15 și 20% m-aș duce pe ele, nu mai mult. Ce poți să adaugi aici? Predigerată, VPC, extract de squid, belacean, extract de ficat, ce dorești. Ce dorește fiecare, să zic așa. Dar după cum puteți vedea, în proteinele astea solubile nu mai am inclus laptele praf. Pentru că laptele praf, valoarea sa proteică nu este una foarte mare. Bun, aici trecem mai departe la textură. Avem CLO-ul, nelipsitul CLO. Ziceam că putem să adăugăm și altceva, sau făina de varec, sau coși de ou măcinate, sau semințe măcinate, fiecare după preferințe. Într-un procent de 10% este suficient, sau 15%. După care mergem pe ingrediente cu rol proteic. Cu rol de liant. Aici avem soia, grisul. Soia, gris. Super red, exact, și super red-ul liniștit. Stai să vedem cât avem până în prezent. 20, 30, 40, 50, 60, 75. Deci ne-a venit încă un 25%. Adăugăm soia undeva la un 10%. Grisul tot la fel, 10%. Cam astea sunt proporțiile ce le folosesc eu în 70-80% din proporțiile la soia și la gris. Le cam mă duc în proporții egale. Ok, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 95. Iar aici, în momentul de față, eu zic că am avea mici probleme cu rulatul, chiar cu 10% VPC.
Și asta pentru că avem făina de squid, avem LT-ul, paprika și chili, care sunt într-un procent destul de mare, 45%, plus predigerata, 55%, și eu zic că doar cu grij, soia, CLO și VPC, care au rol de liant în mixul nostru, adică 40%, chiar dacă VPC-ul este un liant foarte bun, zic că am avea mici probleme de legătură și pentru asta aș adăuga un 5% pudră de ou. 5%. Aici putem jongla mult, să zic așa. Putem jongla cu 5% pudră de ou sau putem adăuga un 20-30% plasmă de sânge, dar în același timp ne-ar crește și ingredientele noastre cu rol solubil în boilers-uri. Dacă adăugăm, de exemplu, un 3% plasmă de sânge, hai să notez aici plasmă de sânge, avem un 3%, pentru că un 3% ar fi suficient. Scădem din... Bine, dar nu este nicio problemă să mergem cu 23% ingrediente cu solubile, cu ingrediente cu proteine solubile în boilers. Doar că nu știu dacă ăștia 3% sunt o cantitate foarte mare. Dar dacă vrem să scădem, să mergem cu ele mai puțin, scădem din predigerată VPC sau alte ingrediente care le folosim, acești 3%, și nu e nicio problemă să introducem acești 3% de plasmă de sânge. Putem merge și cu plasma de sânge la 5%, doar că după care cu siguranță nu o să mai avem nicio problemă cu rulatul. Bila o să fie o bilă foarte tare, pentru că 5% plasmă îi oferă o valoare sau, cum să vă zic, un mod de a lega, de a întări bila foarte, foarte mult. Deci aici fiecare după cum dorește, după bunul său plac. Da, ne mai rămâne un 2%, ăștia 2% putem adăuga sau jongla cum vrem noi, putem crește CLO-ul la 12% sau, dacă rămânem cu plasma, dacă punem cu pudra de ou, atunci nu mai avem ce să adăugăm, punem 50% pudră de ou și treburile rămân intacte. Uite, astfel dintr-un mix de atracție cu puține modificări, am creat un mix proteic, un mix mult mai bun pentru partide mai lungi, să zic așa. Și de aici se pot modifica foarte multe. Se mai poate adăuga, dacă nu ești interesat, de paprika, de exemplu. Eu scriu paprika pentru că mie îmi place să folosesc paprika în loc de Robin Red. Dar în 99% din cazuri un boles de squid este roșu. Nu știu cât de mult este roșu datorită Robin Redului sau este roșu datorită făinii de sânge care este adăugat sau a unui colorant. Dar nu. Eu vreau să mă duc, sau m-am gândit de mers în continuare pe combinația asta de făină de pește și paprika, pentru că este o combinație foarte bună care de-a lungul anilor a dat rezultate. Bun. Nu putem înlocui pudra de ou cu pudră de sânge. Tocmai despre asta am povestit, anfitrion.
Cât mai multe ingrediente solubile, lasă că dăm cu ulei pe masă. Da, poți să faci și chestia asta, să adaugi foarte multe ingrediente solubile, doar că ți-am zis, poți să adaugi, să te duci până în 30%, atracția o să fie una foarte mare, doar că dacă vrei să faci bole tare, poate o să constatezi că bila ta în 5-6 ore o să fie din 20 un 14 sau 16, 18, știu. O să fie tot una semisolubilă. Sare, da, potențiatorii de gust. Un mix de bănăți mai poate conține, adică mai poate conține. V-aș recomanda să conțină potențiator de gust. Sincer să vă spun, eu unul, sau pentru mine unul, gustul contează foarte mult. Gustul finit al bălesului este un criteriu foarte important. Cel mai bun potențiator de gust sunt sarea, să zic așa, și cel mai ieftin potențiator de gust. După cum știți cu toții, și bucătărie, să zic așa, dacă nu pui sare în mâncare, mâncarea nu are gust. Apoi, gust ne mai dăm, cum am mai zis, și din paprika, îi oferă un gust boilesului. Hai să vă mai spun încă un ingredient un ingredient pe care, sincer, vreau să încerc să-l folosesc, să fac un test cu el, care se oferă gust bilei, este făina de roșii. Roșiile conțin foarte mult glutamat, sau o cantitate destul de mare de glutamat. Glutamatul este un ingredient care te duce spre gustul, al cincelea gust, umami. Alți potențiatori de gust, că tot am vorbit, da, referitor la sare, vă recomand să nu folosiți sare odată, să folosiți sare grunjoasă, sare de mare, așa mai departe. Că tot am vorbit despre glutamat, uite că acum îmi lipsește, monoglutamat, dar mulțumesc mult, Marian, MSG sau monoglutamat de sodium, dar sincer puteți să-l folosiți și ăsta. Conține o cantitate foarte mare de glutamat, ceea ce vă spuneam și mai devreme că te duce cu un gust umami sau al cincelea gust. Iar un alt potențiator de gust, unul natural, unul foarte bun, este extractul de drojdie. Sincer să vă spun, chiar am gustat extractul ăsta de drojdie, să nu confundați cu brocacelul, nu este brocacelul, este mai sus decât brocacelul. Chiar are un gust umami și nu îți lasă un gust amar în gură. Este unul foarte bun, dar și prețul lui este unul destul de mare. Dacă vreți să-l folosiți și vă permiteți, puteți fără probleme. Dar, să zic așa, cel mai simplu, cel mai accesibil este sarea. Deși sunt, să zic, ingrediente, făinuri și așa mai departe, eu vă le recomand să le adăugați în mix, doar că să nu le calculați într-un mix de boles și să nu le amestecați într-un mix, pentru că un procent de, nu știu, extract de drojdie de 2-3% o să se amestece foarte, foarte greu. Cum de altfel este și cu extractul sau cu plasma de sânge. Mixul trebuie amestecat foarte, foarte bine. Pentru că o cantitate de 3%, 30 de grame dintr-un kilogram, trebuie amestecat foarte, foarte bine mixul pentru a se omogeniza mult mai bine sau foarte bine. Practica mea este să le introduc în mix, să le calculez, doar că de adăugat le adaug în partea lichidă.
Astfel consider că se amestecă mult mai bine. Tot timpul am aceeași practică. Într-un mix de boiles adaug doar ingredientele care să zic se folosesc într-o cantitate mai mare. Da, în mare parte cam asta este. Acum, dacă mai aveți voi întrebări. Bun, hai să revenim ce zicea Anfitrion. Hai să revenim la rețeta dată sau modificarea pe care am făcut-o. Avem făină de squid 20%. 2 secunde, stai că nu mai văd unde am notat. Aici, făină de squid 20%, făină de squid 20%, LT 10%, paprika 10%, chili 5%, după care făină de pește predigerată 10%, VPC 10%. Aici, acum am mai zis, fiecare se poate juca cu ce dorește, putem mai interveni și cu extracte, belacean sau squid sau scoică sau ficat și așa mai departe. După care la textură lăsăm doar CLO, care are și rol de liant. Iar pe partea de liant avem soia, grisul și pudra de ou. Deci CLO da 10%, soia 10%, gris 10% și pudră de ou 50%. Astfel avem 1 kg de mix. Bun, pe partea lichidă, asta o să vorbim într-un alt live, pentru că și partea lichidă se schimbă foarte mult. Da. Bun, acum, dacă mai aveți voi întrebări, Anfitrion, pudră de ou 50% sau 5% plasmă? 5%, îmi cer scuze, plasmă, 5%, da, am scris eu aici greșit, nu știu ce am scris, 50% pudră de ou, vine 500 de grame. Deci, pudră de ou 5% sau putem interveni cu plasma, dar plasma într-o cantitate de 5% este destul de mult și prețul ei este cam destul de mare. Plasma puteți să mergeți un 3% și creșteți cu 2% mai puneți sau 12% creșteți CLO-ul. Fără nicio problemă. Deci pudră 5%, plasmă 3% și cu CLO 10 sau 12%. Ne spune Marian, extract de drojdie inactivă. Da, este, cum să zic, nu știu să spun exact, Marian, pe modul lui de procesare. Uite, ca să-ți dau un exemplu, poate că este cunoscut, Dr. Fishing îl avea sub numele de Atrac pe 10, acest extract de drojdie, iar acum cum îi zice, cum îi zice la site-ul ăsta de unde cumpărăm ingredientele. În fine, aici este cunoscut sub altă denumire, dar stai, ce mă complic atât? Stai că vă spun în câteva secunde, pentru că am laptopul aici în față. Ok. În 2 secunde o să caut cât de repede pot. Da.
Ca să vă spun exact chiar cum se numește. Ok. Da, facem în felul următor. Așa. Cred că l-am găsit în momentul de față. Da, Super Steam B10 îl găsiți pe Byte Shop. Uite, o să vă citesc și descrierea lui. Produs din aminoacizi în stare liberă, peptide și extracte de drojdii. Super Steam B10 este un balatant de ultimă generație conceput de unul dintre cei mai mari producători de hidrolizate la nivel mondial. Formula optimă a ajuns pe piață după mai mulți ani de testare, atât în laborator cât și la bazine piscicole, în urma cărora dozajele fiecărui ingredient în parte au fost modificate în astfel încât stimularea apetitului să fie la cote maxime. Super Steam B10 are în compoziție ingrediente exclusiv naturale care acționează asupra neurotransmițătorilor crapului datorită aditivelor senzoriali pe care îl conține. Are capacitatea de a îmbunătăți orice boală sau chiar grumbai și poate fi utilizat atât în mixuri de tip fish meal, cât și în mixuri bird food sau milk protein. Este o pudră fină cu proprietăți excelente de dizolvare indiferent de temperatura apei. Bun, citiți voi mai departe. Da, din descriere, el este un produs bun care oferă un gust foarte bun, îți oferă un gust umami foarte bun, dă bolesului un gust foarte bun, doar că aici, hai să vă pun puțin în dificultate, depinde în ce mix vrei să îl folosești. Mai mult nu vă spun, pentru că el este un atractant foarte, foarte bun. Da. Asta este practic extract de drojdie, nu este brocacelul, după cum v-am spus. Brocacelul este cu o clasă puțin mai jos. Ca recomandări este 10-20 de grame pe kilogram de mix și 30-100 de grame pe kilogram de grumbite. Da, 100 de grame pe kilogram de grumbite este o cantitate mult prea mare. Ca și valori nutriționale, proteine 48%, grăsimi 2%, umiditate 6% și cenușă 28%. Bun, cam asta este despre extractul de drojdie. Bun. Opa, acum am intervenit o problemă. Bun, am revenit-o. Da, așa se numește, sau atrag B10, foarte bun la folosit, e 100% natural. Da, este un atractant foarte bun, doar că, am zis, depinde, dacă buzunarul îți permite, prețul lui este unul destul de mare. Dacă buzunarul îți permite și vrei să-l folosești, poți să-l folosești, dar nu, depinde în ce vrei să-l introduci. Ca să vă dau un exemplu, eu l-aș introduce într-un boiler de competiție, să zic așa. Acolo, da, i-aș vedea locul, în rest, nu cred că m-aș descurca și cu alți potențiatori. Dar ca să faci un boiler de competiție, acolo i-aș vedea locul. Bun, dacă mai aveți voi și altfel de întrebări și alte întrebări, vă mulțumesc tuturor pentru că în seara asta am fost într-un număr destul de bun și în momentul de față suntem 11 persoane prezente pe live. Dacă nu mai are nimeni întrebări despre crearea unui mix, ce pot să vă zic, să vă mai spun eu?
Da, referitor la live-uri, îmi cer scuze până în prezent. Ziceam că o să fie duminică, undeva de la ora 8, 8 jumate. Da, am fost și eu plecat în concediu. Salutare, Aurelian. Am fost și eu plecat în concediu și da, au intervenit mici decalaje. De acum încerc să țin un live în fiecare duminică seara, începând cu ora 8, pentru că timpul concediilor sau vara încet vara s-a terminat. Uite, avem o întrebare de la Solomon Aurelian. Pe această cale îi mulțumesc pentru prezență. Curi, cum ți se pare 5% în mix? Sincer să zic, un 5% nu cred că este o cantitate foarte mare. Totuși cred că este o cantitate resimțită în mix, asta cu siguranță. Atât curry cât și chili, de altfel. Un 5% este ok. Nu este o cantitate foarte, foarte mare. Dacă nu fierb boile și le lași rulate așa cu ouă ca parte lichidă, se poate numi solubil? Da, doar că nu ți recomand să faci boilesurile cu ou și să le lași așa ca să devină solubil. Din ce cauză? Oul crud este inhibitor de tripsină, care este o bacterie, sau nu știu cum să vă zic mai exact, care se opune la digestia proteinelor, adică nada ta o să fie, să zic între ghilimele, digerată puțin mai greu. De astfel, cel mai bine dacă folosești ou este să fierbi boilesurile. Dacă vrei să nu neapărat că mucegăiesc dacă le fierbi, nu este așa. Dacă le lași la uscat, nu o să smucegăiască dacă folosești ou în compoziție și le lași la uscat, nu o să smucegăiască. Ele o să se usuce, practic, poți să le usuci până le faci ca și piatra. Nu o să se întâmple nimic cu ele, nu o să mai muceguiască după care nu o să mai muceguiască 100% și o să fie bile solubile. Doar că, cum ziceam, oul este inhibitor de tripsină, oul crud, oul nefiert, o bacterie, să zic, dacă pot numi așa, care se opune digestiei proteinelor, adică mâncării sau a boilesurilor sau mâncate de către pești. Da, Marian, asta ziceam, ca să nu mucegăiască trebuie să le faci ca și piatra sau poate nu chiar ca și piatra. Uite, de exemplu, eu nu folosesc ou, folosesc pudră de ou. Asta te ajută puțin. Chiar asta vreau să spun, Ionuț. Îți recomand, dacă vrei acest lucru, nu vrei să folosești lapte de porumb, folosește pudră de ou. Le poți rula sau se rulează atât solubile cât și tari. Le rulezi normal. Dacă vrei să le fierbi, dacă vrei să le faci tare, le fierbi. Dacă nu, le lași doar la uscat și ele devin solubile cu pudra de ou cu EP60-ul și nu ai nicio problemă. De altfel, nici eu nu folosesc conservant în boilesuri, nu vă recomand și vouă. Motivele, probabil că cei mai mulți le știți. Ce vreau să zic? Despre conservare, deși nu folosesc conservant în ele, nu le usuc să le fac ca pietrele, le usuc ceva mai bine decât bilele pe care le găsiți în magazine, doar că le depozitez în găleată și cel mai important lucru, cea mai importantă chestie este
ca boilesul să aibă aer, adică să circule puțin aer prin ele. Tocmai de asta pun un capac pe ele, ca ele să nu se usuce în continuare foarte, foarte tare, doar că las puțin capacul deschis sau dacă vreți puteți să faceți 2, 3, 5, 10 găuri la găleată, astfel aerul pătrunde și astfel nu apare nici mucegaiul. Ce preferi, fierberea în apă sau la aburi? 100% fierberea la abur. Din ce cauză? Pentru că prin apă boilerul îți pierde mult mai mult din calitățile sale, mai ales din ingredientele solubile. Dacă bila conține o cantitate mare de ingrediente solubile, boilerul îți pierde destul de mult din acestea. Pe când la abur nu se întâmplă treaba asta. Boilerul este mult mai sau rămâne mult mai calitativ decât în apă. Asta e părerea mea și da, abur 100%, uite, la fel ne confirmă și Solomon Aurelian, abur 100%. Este o diferență foarte mare. Sincer, am fiert și în apă, am făcut teste, doar că este o diferență foarte, foarte mare între fierberea la abur și fierberea în apă. Eu pe cele cu ou, în mod de a le conserva cât de cât le amestec cu pelete. Da, poți să pui și pelete peste ele. Peletele, ce se întâmplă? Peletele absorb umezeala din boilers și astfel opresc intervenția sau apariția mucegaiului. Mod de a le conserva sunt mult mai multe. Poți să le videzi, poți să le îngropi cu sare, poți să le rulezi, bile tare, le lași o zi la uscat ca să ai bile să-ți fie mai moi, să zic așa, dacă chiar vrei treaba asta, le videzi și în punga vid adaugi sare, astfel se păstrează mult mai bine. Aceeași chestie o face și sarea, trage apa din boilers-uri și oprește apariția mucegaiului. Cât le lasă să se usuce bilele, câte zile? Bilele tare de obicei le las 2-3 zile în funcție de temperatura care este afară. Nu am cameră de uscare, nici nu bate capul să fac așa ceva. Bine, dacă ai camere de uscare, atunci cu totul procesul se usucă mult mai repede. Dacă ca o idee, eu le usuc afară, de obicei la o temperatură de 25-30 de grade care se află afară. Ele stau afară și ziua și noaptea, o temperatură de 25-30 de grade de aproximativ 2-3 zile rămân afară, iar bilele solubile undeva la un 6 zile, 5-6 zile aproximativ, ele rămân afară. Ele sunt afară atât ziua cât și noaptea. Ca o idee, bilele solubile le usuc atât de mult până le pot da cu cobra. În momentul când le dau cu cobra, ele nu crapă, rămân așa intacte. Vidat nu recomand, dacă sunt un pic moi le faci pătrate. Da, aici trebuie să fii atent de chestia asta, așa ai dreptate, Marian, doar că poți să fii atent cât de mult aer tragi din pungă. Când observi că aerul începe sau când observi că bilele deja sunt destul de mult presate, oprește aparatul și le lași mai cum să zic, nu le videzi chiar așa de tare, de mult. Bun. Până mai apar întrebări din partea voastră, ce pot să vă mai zic? Pe sfârșitul săptămânii o să apară un videoclip nou. Un videoclip, zic eu, destul de interesant despre crearea unui alt lichid. Un lichid despre care v-am mai spus.
Sper ca totul să decurgă bine, mai am de lucru puțin la el și să fie... Da, deci este suficient să pomenesc despre el că deja și știți despre ce este vorba. Da, este vorba despre CSL. De acum, pe canalul ăsta de YouTube, sincer să vă spun, mă simt mult mai bine, mi-e mult mai drag, îmi place mult mai mult. Ca și practică, în momentul de față o să fie cam un videoclip la 2 săptămâni aproximativ. Poate că un videoclip în fiecare săptămână, doar că asta rămâne de văzut în funcție și de timpul pe care o să-l am. Dar un videoclip la 2 săptămâni și tot la 2 săptămâni o să fie prezent și live-ul sau un live pe care îl fac, pe care îl consider eu. Drept dovadă, live-ul ăsta o să-l puteți revedea cu siguranță, pentru că sigur eu că este destul de interesant. Și cam așa o să fie. Iar duminică seara o să facem o prezență live. Acum, de obicei, o să fac în felul următor. O să anunț duminică dimineața, ziua când fac live-ul. Dacă apar ceva probleme și chiar nu pot să țin live-ul, atunci nu o să postez, sau chiar dacă postez, o să vă anunț că live-ul nu o să aibă loc. Sau mai pot apărea live-uri pentru că sezonul de pescuit nu s-a terminat încă. Mai pot apărea live-uri chiar și de la partidele de pescuit, pe care o să le mai fac. Următoarea partidă de pescuit este programată undeva la sfârșitul lunii în Cehia, pentru o perioadă de 3 zile. Sorin, dacă mai ești prezent, și cu tine. Este un lac nou, nu am mai pescuit încă pe el, un lac despre care se spune că sunt și pești mari. O să fie oarecum și o mică provocare, să vedem ce putem scoate din baltă. Bun, pot să bag și extract de alune tigrate în partea lichidă ca să prind și ten. Pe unele bărți merge tenul la bilă. Uite, Ionuț, ca să-ți dau un exemplu, spre surprinderea mea, la ultima partidă pe care am făcut-o, am prins ten la Belacean. Este singurul ten pe care l-am prins. Deci nu este neapărat să bagi sirop de alună în bilă ca să prinzi ten. Dacă vrei ce-i place tenului, îi place gustul dulce, adaugă-i un îndulcitor și aici poți să te duci mai mult decât cu siropul de alune tigrate. Poți să te duci cu fructoza sau, dacă îți permiți, și mai mult cu taumatin sau talin sau NHDC, în funcție de ceea ce îți permiți tu. Bineînțeles, poți să adaugi, dar nu neapărat că dacă o să adaugi sirop de alune tigrate, o să prinzi ten. Asta nu-ți garantează chestia asta. Da, tot așa, să dai tag în comentarii. Nu primim notificare mereu. În comentarii pe TikTok, în comentarii pe postările de pe YouTube sau în comentariile de pe postările de pe Facebook sau în amândouă. Gheorghe Marian ne spune că de-abia începe sezonul, cum să se și termine. Da, sezonul de pescuit sau sezonul capturilor mari de-abia acum începe. Deși, nu știu, și aici este un subiect de discuție, pentru că, nu știu, în ultimii ani, da, și toamna îți dă pești mari, doar că, nu știu, mie mi se pare că cel mai bun sezon al peștilor mari a devenit primăvara, genul în mai-iunie. Sau sfârșit de mai, început de iunie. Luna mai, cel puțin, este un sezon destul de bun pentru pești mari.
Da, ai dat tag în postarea de dimineață cu live. Da, am dat tag aici pe... Bun, o să fac în continuare la fel. Da, o să fie postare în continuare și pe YouTube și pe Facebook. Și o să fac în felul următor, în comentarii o să dau tag. Facebook-ul este cu același nume, Anfitrion No Name Carp Hunter. Ionuț Gabriel ne întreabă GLM, da, ce interesează despre GLM este un extract din scoică cu buză verde, conține o cantitate foarte mare de betaină, are un preț foarte, foarte mare. Nu sunt fan, așa mare fan. Este un atractant bun, să zic, dar nu sunt fan GLM. Și asta datorită și prețului, pentru că ca să le introduci într-un boilers, o cantitate de, nu știu, 2-3 grame, 5 grame nu-și face efectul. Ar trebui o cantități mult mai mari, 50 de grame sau 100 de grame ca să-și facă efectul așa cum trebuie, la valoarea lui. Și atunci prețul boilersului este sus de tot. Decât o lingură, două folosite, mai bine folosește fără și o să ai același rezultat. GLM sau făină de alune tigrate. Pentru ten îți recomand făina de alune tigrate. Dacă vrei GLM, clar, GLM-ul este un atractant mult mai bun decât făina de alune tigrate. Doar că, cum ți-am zis, să folosești într-o cantitate destul de mare ca să-și facă efectul cu adevărat în boilers. Bun. Ok. Dacă mai aveți întrebări legate de structura unui mix de boilet sau cum să faci un mix de boilet, ingrediente cu rol de liant, ce poți să folosești, pentru că în afară de glis, soia, eu știu, CLO, mai sunt și alte ingrediente care au un rol de legătură, de liant, cum ar veni făină de dovleac, am mai auzit că sunt, ce să mai zic, nectar blend, doar că ce pot să vă zic, încercați să folosiți tot timpul, cel mai bine este să mergeți pe ingrediente consacrate, ingrediente care de-a lungul timpului au dovedit că sunt bune, au dovedit că nu le folosești degeaba în boilers-uri, pentru că ce se poate întâmpla, apare un ingredient nou, oh, wow, ce ingredient, super bun, un nume foarte bun la ingredient, o descriere fabuloasă a ingredientului, tu începi și îl folosești, îl introduci în boilers, rulezi boilers-urile, te duci la pescuit, pescuiești, prinzi pești cu el și zici, wow, ce bine am prins, datorită ingredientului. Trece o lună de zile, ingredientul dispare și tu ce faci? Începi să cauți alt ingredient pe care să-l introduci în boilersul tău. De asta vă recomand tot timpul să mergeți pe ingrediente consacrate, ingrediente care de-a lungul timpului s-au folosit foarte mult în boilers-uri. La mine, să zic, clasicul la liant este tot timpul gris sau semolina. Semolina este un gris remăcinat, este un gris mai fin. Făina de soia și CLO-ul. De ce CLO-ul? După cum am mai zis, datorită și faptului că îți oferă textură boilers-ului. Ce părere ai de Minamino și cât de mult ajută în atracția în partea lichidă? Minamino este un produs farmaceutic, extract de mucoasă gastrică și mai ce, cum îi zice exact?
acum nu mai vine exact în minte, dar l-am folosit cu foarte mult timp în urmă. Ce pot să zic despre el? Nu este un produs rău, este un produs foarte bun, doar că și prețul lui este unul destul de mare în momentul de față. Drept dovadă, nici nu-l mai folosesc, pentru că nu înseamnă, sau cum să zic, dacă adaugi într-un boiles ingrediente care sunt sau care prețul lor este unul foarte mare, nu înseamnă că o să faci un boiles bun. Drept dovadă, Minamino, problema lui pe care o poți întâlni este la boilesurile tare. Tu poți să-l introduci în boiles, fierbi boilesurile, mai ales dacă le preferi să le fierbi în apă și prin fierbele tu distrugi Minamino, adică distrugi toate vitaminele, aminoacizii și așa mai departe pe care acesta le conține. Și ce ai făcut tu? Ai dat banul pe Minamino și le-ai aruncat la coșul de gunoi. Absolut, altceva nimic. De aia tot timpul trebuie să fii atent, tot timpul trebuie să fii foarte atent ce introduci în boilersul. Nu înseamnă că dacă introduci un ingredient care are prețul lui, care e foarte mare sau foarte renumit, nu înseamnă că o să faci tot timpul un boiles bun. Aceeași părere o am și despre renumitul Robin Red, am mai spus-o eu pe live-urile mele. Robin Red-ul conține undeva la un 80-90% paprika. Rețeta exactă nu o cunoaște nimeni, doar cei de la Heights. Și am ajuns la concluzia că de ce să folosesc sau de ce să dau, nu știu cât este prețul lui, 14-15 euro pe un kilogram de Robin Red în momentul de față, pe când pot să dau 6-7 euro pe un kilogram de paprika, adică jumătate prețul, și care are același rol în boiles. Deci fiecare ingredient oarecum trebuie gândit. Ce să-l folosești și de ce să-l folosești. Vitamelo, da, este un lapte praf. Puteți să-l folosiți în funcție, și eu îl folosesc în rețeta asta de Marian, în rețeta de boiles scris și condimente. Valoarea lui proteică nu este una atât de mare, dar totuși, dacă nu te interesează chestia asta, îți oferă atracție, pentru că este un ingredient care are o solubilitate destul de bună. Asta este singurul rol la Vitamelo sau la oricare lapte praf pe care îl folosești. Dacă vrei să te duci cu bila ta să faci una mult mai calitativă, renunți la Vitamelo și treci pe VPC, care are același rol, este proteină solubilă, te ajută la rulat și Vitamelo te ajută oarecum la rulat, doar că o altă calitate proteică. Mă refer Vitamelo față de VPC. Poți să mergi și mai sus, dacă buzunarul îți permite, să introduci, uite că am uitat iarăși, lactalbumină, doar că valoarea proteică nu este chiar cu mult mai mare decât a VPC-ului, doar că lactalbumină mi se pare că o poți folosi chiar într-o cantitate mai mică. Dar prețul ei față de VPC este dublu. Deci raport preț-calitate, VPC-ul este cel mai bun. Betaină o recomand în lichidă sau în mix? Știu că nu ești fan betaină. Dacă vrei să o folosești, adaugă în partea lichidă. Nu știu, depinde cât vrei să folosești. Anfitrion, o cantitate de 2 linguri, 3 linguri, 5 grame, știu, adaug în partea lichidă, se omogenizează mult mai bine. Da, așa este, nu sunt fan
betaină. Și hai să vă spun și de ce nu sunt fan betaină. Pentru că există un alt mod de a ajuta peștele să digere bălesul. Nu doar folosind betaină, și anume este vorba despre binecunoscutul ser EM1. După cum am mai spus, poate și în alte live-uri, ce conține acest ser, microorganisme care sunt practic probiotice. Acest ser EM1 este folosit și în agricultură. Ce face el? Descompune solul pentru ca plantele să-și absorbe mult mai ușor nutrienții să-și ia mult mai ușor nutrienții din sol. El este totodată folosit sau recomandat celor cu probleme digestive pentru a-și îmbunătăți sistemul digestiv, pentru a digera hrana mult mai ușor. Și tocmai din cauza asta putem face noi lichide hidrolizate cu el, pentru că el descompune proteinele, descompune substanțele, descompune ficatul, descompune carnea de pește, descompune carnea de vită. Când mă întreba cineva dacă poți face hidrolizat din carne de vită, descompune râme și așa mai departe. Deci, iar prețul lui, cât ne costă? 150 de ml sau cât adăugăm de melasă și 2 litri de apă. Deci prețul lui este unul foarte, foarte mic raportat la betaină. Marian, revenim imediat și la cazeină. Anfitrion mă întreabă că EM1 gol. Ei bine, nu gol, pentru că noi facem, sau după cum v-am mai arătat și pe canal, v-am mai spus, am mai povestit, facem lichide hidrolizate folosind serul EM1, doar că acesta, cum să zic, chiar dacă procesul este gata, noi strecurăm lichidul, aceste microorganisme, ele nu înseamnă că și-au pierdut viața, că ele nu mai există. Ele încă sunt acolo prezente, ele încă lucrează. Poate că ați observat, la cei care ați făcut deja aceste lichide hidrolizate, dacă îl depozitezi într-un flacon, observ că după un anumit timp, dacă nu-l mai deschizi, când îl deschizi, adică se eliberează gaze sau flaconul începe să se umfle. Ăsta este și motivul. Lichidul încă este activ. Microorganismele prezente în serul EM1, probioticele, ele încă lucrează, ele încă se află acolo. Deci, rolul acestor lichide hidrolizate, pe lângă atracția și dispersia în apă care o au, este de a ajuta peștele să digere hrana. Tocmai de aceea nu sunt fan betaină și nu vă recomand. Consider că serul ăsta e M1. Dacă vrei, poți să-l adaugi și așa gol în boilers fără nicio problemă. Doar că dacă îl adaugi gol, obligatoriu fierbe boilersurile la abur, să nu le fierbi în apă și nu la temperaturi foarte ridicate. Pentru că la o temperatură de 70 de grade, ele deja încep să-și cam piardă din viață. Contează de care pește punem. Eu prind mult caras în Dunăre. Nu poți să pui de care pește vrei. Dacă faci lichidul hidrolizat cu ser M1, poți să folosești de care pește vrei. Sau un alt mod de preparare este pește și intestinele peștelor care conțin enzime și cu sare. Vine 3 kg de pește la 1 kg de sare. Bun, Marian mă întreba ceva mai devreme despre cazeină. Da, cazeina este o proteină din lapte.
proteină destul de scumpă, o proteină care este, de altfel, ca toate proteinele din lapte, ele sunt digerate mult mai ușor de către pești, decât o proteină din pește, de exemplu, doar că prețul ei este una destul de mare. Poți să o introduci în boles, este un adaos de proteină foarte mare, are o valoare proteică, mi se pare că de 90%, sau dacă nu mi se pare mai mult. Da, poți să o adaugi, este o calitate foarte bună în boles, doar că prețul ei este unul destul de mare. Dacă te interesează să o adaugi în rețeta povestită de noi, poți să o adaugi fără nicio problemă. O altă întrebare, ce lichide recomanzi în partea lichidă? Aici fiecare după placul lui, nu pot să zic că este mai bun un lichid ca altul. Ca să zic așa, oarecum are și lichidele astea joacă un rol în funcție de tipul lor într-un boles. De exemplu, am observat că un lichid hidrolizat din pește îți oferă atracție mult mai mare decât cel din ficat sau puțin mai mare, doar că cel din ficat îți oferă o calitate mai bună decât cel din pește. Deci, ca și lichide, preferatele mele sunt cel din pește și cel din ficat. Cel din squid l-am făcut din făină de squid, tocmai pentru a avea prețul bilei să fie unul destul de mic. Da, l-am adăugat ca un plus, pentru că am vrut să mă duc tot pe ceva, cum să zic, pe ceva mai simplu sau nu un lichid greu, cum este ficatul. Și în rest, ce pot să vă zic? Fiecare după preferințe. Nu, CSL-ul și CSL-ul este un lichid bun. Poți să-ți faci un lichid hidrolizat din grâu, de exemplu, sau eu știu din mai ce îți mai trece prin cap. Pentru că pe piață în ziua de azi sunt tot felul de lichide hidrolizate, din krill, făină de krill poți să folosești și așa mai departe. Scoici. Hai să zic, poți să te duci și după, dacă chiar vrei, poți să te duci și după specificul lacului, de exemplu. Bun. Ok. Ce să vă mai zic? Avem 2 ore deja de când suntem pe live, de când sunt pe live. Și în continuare 12 persoane prezente. Vă mulțumesc în continuare. Da. În mare, poți să faci un boles fără parte lichidă care să dea rezultate? Bun. Aici asta este o întrebare foarte bună, să zic așa. Cu siguranță poți să faci chestia asta. De altfel, ceea ce îți prinde peștele, ți-l prinde mixul, nu ți-l prinde partea lichidă. Partea lichidă te ajută ca să prinzi peștele mai repede, doar că peștele în sine ți-l prinde mixul. Pentru că, de ce spun treaba asta? Pentru că sunt diferențe foarte mari între un mix făcut dintr-o pâine de soia și gris, de exemplu, un mix simplu, un 50-50, și un mix mult mai complex. Sunt diferențe foarte mari în momentul în care peștele îți mănâncă bila ta, sau nutrienții pe care el îi obține din bila ta, din boilesul tău. Cu siguranță acel pește se va întoarce mult mai repede la un mix mai complex, care conține diverse proteine vegetale, animale, din pește și așa mai departe, lapte, decât acel simplu boiles din făină de soia și gris doar.
De asta nu e obligatoriu să adaugi o parte lichidă la un mix de boilers-uri. Poți să rulezi cu solubile doar cu, hai să zic, lapte de porumb și ou, și lapte de porumb și apă, sau doar cu ou să faci boilers-uri tari. Nu este obligatoriu să introduci diferite lichide nutritive sau arome sau alte substanțe. De altfel ați văzut, chiar dacă în mixul meu sau în bila mea scrisă cu condimente am introdus, sau chiar dacă ea este o bilă de atracție, nu am introdus în ea o aromă. Acei 30 de ml de oțet consider că sunt mult mai benefici decât 10 ml de aromă. De altfel, puteți să faceți, de exemplu, un test. Rețeta scris și condimente, sau poate că o să fac cândva eu testul ăsta, să vedeți rețeta de boilers scris și condimente, rulată doar cu ou sau cu pudră de ou, pentru că nu folosesc ou, folosesc pudră de ou și apă, fără lichide hidrolizate, fără melasă sau altele oțet. Să vedeți că ele tot o să prindă pește, doar că, sau cel mai probabil nu o să prindă pește chiar așa de repede, pentru că acele lichide hidrolizate și cum să mai zic, oțetul îi oferă o atracție mult mai mare bilei, îi crește valoarea sa atractivă. Cum e sosul de la Dynamite Beats, care are ca parte lichidă un oarecum Robin Red lichid, care nu știu cât ajută nutritiv în mare parte. Sincer, de sus l-am auzit, mi se pare că are și o descriere a lui pe YouTube, Vlad Pavlovici, dar eu nu cred că conține Robin Red. Din ce știu eu, atractantul principal la The Source este fenugrecul și extractul de ficat. Eu din ce știu, astea sunt principalele ingrediente care intră în compoziția lui. Acum, poate să mă înșel, nu știu să spun prea multe. Dar, Gabriel, după cum ziceam, nu ai nevoie de o parte lichidă la un mix de boilers. Mixul în sine trebuie să prindă boilers-ul, trebuie să prindă peștele, deci nu partea lichidă. Iar referitor la părți din lichide cu 20-30 de ml, 5 ml, 10 ml, încercați cât de mult să le evitați, pentru că ce faceți, puneți de multe ori două lichide care au același rol, cu aceleași proprietăți, sau se bat unul pe altul. Încercați să folosiți, de ce nu, doar un singur lichid nutritiv sau un singur hidrolizat, sau două hidrolizate sunt suficient pentru a oferi o atracție mult mai mare boilers-ului. Cantitățile puteți începe de la un 50%, este suficient, și puteți merge aici în funcție și despre dozaj, în funcție și dozajul lichidelor poate fi în funcție și de ceea ce preferați să faceți. Dacă vreți să faceți, dacă vă place să faceți boilers-urile, să le rulați cu ou, atunci o cantitate de 150 de ml este suficient, este o cantitate destul de mare deja, pentru că dacă adaugi mai multe lichide
sau dacă cantitatea de lichid este mult mai mare, trebuie să scazi cantitatea de ou, iar tu nu o să mai ai un boles tare, o să ai un boles semisolubil, care în apă se va dizolva. Bineînțeles, nu în 2-3 ore, probabil în 5, 6, 8 ore sau 12 ore, în funcție de cantitatea de ou pe care o introduci. Chiar dacă îl fierbi. Dacă folosești, în schimb, pudră de ou, poți să te duci cu lichide hidrolizate. Drept dovadă, la mine în scuit cu condimente este de 230 de mililitri, mi se pare că. Nu, 260, da, 260 de mililitri. Este o cantitate foarte mare. În acest mix, dacă ai adăuga ou în loc de pudră de ou, de exemplu, nu ai mai avea bolestare. Cu siguranță. Ionuț Gabriel ne zice, cred că ar putea să facă și o selecție mai mare, zic, ca dimensiunea peștilor. Știi cum e cu selecția asta? Nu neapărat poți să faci. Contează foarte mult și de densitatea peștilor din lac. Uite, belăceanul meu este gândit cumva pentru pești mai mari, doar că, uite, partidele avute la tonci mi-a fost foarte, foarte greu să fac această selecție, pentru că densitatea de pești de 7-10 kg este una foarte, foarte mare, foarte bună. Sunt foarte mulți și greu să faci selecție între un pește de 10 kg și unul de 15 kg sau 17 kg, care s-ar zice că ar fi cam vârfurile din baltă. Da. De asta zic că contează foarte mult densitatea peștilor sau și talia lor din baltă pentru a face această selecție. Bun. Dacă chiar vrei să faci o selecție sau să te duci cu un boles mai spre o selecție, ceea ce poți să faci, sau dacă am un indiciu, să scazi valoarea sa sau să crești valoarea sa proteică și să scazi valoarea sa atractivă. Asta ar fi cam soluția ce ai putea să o faci. Mai sunt mici chestii pe care te mai poți jongla cu ele, doar că cam astea sunt principalele modalități de a crea un boles pentru un pește mai mare. Totodată, o aromă nu are ce căuta într-un boles pe care îl gândești pentru un pește mai mare. Cu alte cuvinte, ți trebuie un boles care să nu-ți oferă atracție, pentru că poate foarte mulți dintre voi ați observat un boles sau orice ce folosești la clip care este foarte atractiv, care emană foarte multă atracție, nu vin pești mari la el. Totodată, tot timpul o să prinzi pești mai mici la așa ceva. Bineînțeles, există cazuri că poți să prinzi pești mari la pop-up-uri sau la bile solubile și așa mai departe, dar generalități cam astea sunt. Bun. Alte întrebări, dacă mai aveți. Chiar și despre alte ingrediente. Da, uite, referitor la digerarea bolesurilor și la betaină,
În partida avută cu Squid-ul, dimineața, peștii au început să elimine bolesurile. Deja erau trecute 12 ore, poate nici nu. Și peștii deja eliminau bolesurile pe care le-am dat Canada. Drept dovadă și cantitatea de lichide este una destul de mare. În squid cu condimente avem 200 de ml de lichide hidrolizate. Deci fără a introduce betaină, peștii digeră bolesurile. Ba mai mult, în această rețetă și cei 30 de grame de chili au rolul ăsta de a ajuta peștele pentru a elimina boilesurile. Ce modificare aș mai face la boilesul ăsta? Pe partea de condimente, pe lângă paprika aș mai adăuga, după cum am mai zis, și pudra de roșii. Și un alt ingredient ar fi turmericul, pentru că și el are calități de digerare sau de a ajuta digerarea hranei, a mâncării, să zic așa. Și altceva nu știu ce să zic. M-aș juca puțin și cu brocacelul, doar că cu brocacelul nu știu dacă chiar ar fi un plus foarte mare sau nu. De aia trebuie făcut câteva partide și văzut. Dar cu siguranță, într-o partidă de 12 ore, rețeta asta, dacă introduci brocacelul, cu siguranță nu o să-ți aducă un plus, părerea mea. Deși și brocacelul intră în proteinele solubile, nu cred că o să-ți aducă un plus. Mai degrabă să te joci pe mix, pe gustul mixului și pe atracția lui pentru a avea rezultate mult mai bune în partide scurte. Bun. Dacă voi nu mai aveți alte întrebări, ce pot să vă mai zic eu? Cam astea sunt în mare, să zic, părțile despre sau modalitățile după cum poți să-ți creezi singur un mix de boles, în același timp și unul pentru method feeder, pentru că cam aceleași chestii sunt. Fiecare poate să-și adauge ce ingrediente vrea, să zic. Nu este obligatoriu să folosești anumite ingrediente, unele sau altele. Dacă ești fan GLM, poți să folosești și GLM, de ce nu? Nu este un atractant rău, doar că eu îl văd un preț foarte, foarte mare. Asta este singura problemă. De altfel și belaceanu este un ingredient care este la un preț în ultimul timp destul de ridicat. Doar că, sincer să vă spun, m-am îndrăgostit de el. Și asta pentru că am avut rezultate, ce să zic. Sper că mai merge microfonul. Am uitat să-l mai verific. Da, încă e prezent. Bun. Bun. Dacă nu mai aveți întrebări, ce să zic, vă spun că ne vedem duminică seara. Doar că cu siguranță o să fac o postare duminică dimineața, mă refer săptămâna viitoare, o să fac o postare în care să vă anunț mai exact dacă o să fie live-ul sau nu. În momentul de față nu am nimic alte
intervenit sau alte planuri, deci o să se țină, doar că dacă apare ceva, atunci o să vă anunț cu siguranță. Tema de săptămâna viitoare încă nu știu exact, mă mai gândesc la ea. Da. Ce pot să vă mai zic? Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă doresc o seară frumoasă în continuare și să ne vedem cu bine. Nu uitați, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!